Duamin duna maje fățag șvelon să binontan raigurt, udon raishtoi madal te capital, adapate este xashada avdai farashtei. Aham nog zinad mahau ishka șvelon să binonti ish udon madar. Asash fățagam janvarei făștama fățag șvelon în madal te capital barsu să par shada xai xajmine ama xashada avtashoma. Fanshama kanzashtamuyema duamin duna maje de как șvelon să binontan raigurt, udon madal te capital, shada fanzai mine filder fasi. Adapate și Шада ахшардашмine ama ахшашада автошома. Раздar madaltă capital raișână barca mannaudi. Udona enir bafițăște și artăcac să părăm ama ină șevalonan e raigurdă canaia comul canăm maraiște făștă. Ojardulun arlaun canzăștăm. Fântășam aprelei făștăm madaltă capital certificat la vărtcai sau ană curdiatnă fășânei. Zaxei pension fond mă să barăcănântă ar să urvăști udon fagăște madaltă capital șnășan canăm ama rat.